Bun, Viori. Da. Ce vârstă ai? 61. Mulți înainte. Să rămână, mulțumesc. Noi ne-am întâlnit anul trecut la prima dans. dată. La dans. La dans. Bun. Ce părere ai despre programul de kinetoterapie cu Alexandra? Foarte bun. Foarte bun și binevenit pentru coloana mea, spondiloza mea, e super. Și după ce se termină ne ținem de program? Da, sigur. Da. Deci fără probleme. Cum facem altă lume care a depășit vârsta de 60 de ani să facă mișcare online sau fizic? E destul de greu. Da, este destul de greu. Eu prefer nu online. Așa Știu. Să mă deplasez, să vin, să fac un profesor decât online. Dar, da, unii se complac. Eu nu. Bun, nu o să întreb diferența între dans și kinetoterapie, că e evident că dansul place mai mult, că doar a fost vorba de bucurie. Nu, dar și